plăcerea de a mă plimba și pe ploaie. Este o zi care am așteptat-o 2 săptămâni. Ploaie. După 2 săptămâni de soare continuu, în care totul era uscat, care trebuia să fie verde profund de primăvară, în sfârșit plouă. Și este atât de plăcut cu umbrelă mare să umbli afară pe câmp, să sfidezi ploaia. Cred că se aude. Și acum mă aduc aminte de poezia aceea Treptele, care e tradusă foarte bine în românește, care spune un spațiu să schimbăm cu celelalte și nicio vatră nu ne fie dragă, al lumii duh în lanțul nu ne leagă, ci vrea de treaptă în treaptă să ne salte. De-o poposim vreun ungher al vieții, vom pâcoti sub coaja de rugină doar cel ce o ia la drum pe valul ceții, să mântuie de lenă și rutină. Păi iată, dragi prieteni, că am luat-o la drum. Pe valul ceții e puțină ceață, nu multă, dar este o minune să te bucuri de o ploaie, pentru că respiră pământul, este extraordinar. Sunt bucurii atât de mari, care cu un efort atât de mic. Și mă întreabă lumea de ce sunt vesel, de ce sunt bine dispus. Păi dacă ești afară, în natură, fie ploaie, fie vânt, e fantastic. Vă recomand la toți. Uite aici, minunea. Crește grâul. Grâul care ne va da pâine. Nu nouă, că avem destulă, dar cei care n-au. Dragi prieteni, eu așa nu pot să nu fac un rotond, o oră, 2 pe câmpie cu umbrelă. Ciao, ciao, ciao. La toată lumea vă doresc sărbători fericite, pentru că vin Paștele, și să beți puțin cu măsură și să fiți în armonie cu voi și cu lumea întreagă. Ciao.